Ai spus vreodată te iubesc, dar ai simțit că nu ajunge? Pentru multe femei, ești frumoasă, e plăcut, dar superficial. Te iubesc, e important, dar dacă nu e dublat de prezență, nu rămâne. Ce face diferența? E să simtă că e văzută, în esență, nu doar în roluri. Pentru că atunci când nu se simte văzută, începe să se îndoiască de tine, de ea, de tot. Poate fi lângă tine și totuși să se simtă singură. Gesturile nu-i mai ajung. Cuvintele mari le-am mai auzit. Ce caută e ceva mai rar. Să se simtă văzută cu adevărat. Să se recunoască în privirea ta. Și asta începe cu felul în care o vezi și cu ce alegi să-i spui. Îmi place cum gândești, când vorbești. Simt că învăț ceva. Mă inspiri să fiu un om mai bun, mai prezent, mai viu. Când te deschizi, ești magică, nu slabă, reală. Adevărul este că cele mai frumoase complimente nu vorbesc despre cum arată, ci despre ce trezește în tine. Aici nu te repari, te regăsești.